Salutare, bine ați revenit pe Doctor de Permise, Alex cu voi, ca de obicei. Și astăzi îmi doresc să facem un exercițiu de imaginație. Și anume, circulăm în banda noastră și din senin, mașina care este lângă mine trage de volan și intră pe banda mea, fără nicio semnalizare, fără nicio asigurare. Sau poate că semnalizează stânga, dar pur și simplu nu mă bag în seamă. Ce o să credeți despre acest șofer? O să credeți că are o problemă. Și da, are o problemă. Problema despre care eu îmi doresc să discut cu voi astăzi și pe care aș vrea să nu o mai faceți și să o controlați. Ce se întâmplă cu voi, de fapt? Îmi doresc să mă întorc în această intersecție. Semnalizez stânga. Cei mai mulți dintre voi, pentru a vira stânga și a se întoarce în această intersecție, vor trage dreapta mai întâi. E ca și cum, privind din dreapta, în opinia mea, am senzația că voi aveți remorcă. Sau am senzația că voi conduceți o mașină foarte lungă, un autobuz, spre exemplu, sau un microbuz extrem de lung. Și nu este cazul. Există o tendință pe care nu puteți să o explicați și oricum ați încercat să justificați treaba asta, n-are sens. Fie că nu vreau să iau bordura, fie că nu... Da, deci observați cum volanul din banda mea, de aici, de unde sunt, voi învârti foarte mult de volan. Nu e nevoie să-mi iau avânt, așa cum spun eu. Peste 90% din răspunsurile pe care mi le dați vis-a-vis de întrebarea de ce faceți acest lucru este ca să nu luați bordura. Ce înseamnă să luați bordura? Înseamnă să vă urcați cu roata din spate pe bordură? Bun, să zicem că e adevărat. Ce stricăciune ar produce asta mașinii noastre? De cele mai multe ori niciuna. Dar să spunem că tăiem un cauciuc sau să spunem că strâmbăm o jantă. Cât de complicat ar fi să o îndreptăm sau să o reparăm sau chiar să o înlocuim. Dar în cazul în care noi facem dreapta mai întâi și plesnim pe cineva de lângă noi, costurile vor fi mult, mult, mult mai mari. Și când spun mult mai mari, mă refer odată că păgubitului îi vom da asigurarea și el își va repara mașina pe banii asiguratorului nostru, asigurator care în perioada următoare ne va scumpi polița. Deci din cauza accidentului pe care l-ați avut, asigurarea voastră va crește ca preț, ca bani pe care voi plătiți pentru ea. Asta pe de o parte, iar pe altă parte mașina voastră, cea lovită, o veți repara voi din buzunar. Și să schimbați o aripă, un far, o semnalizare și să mai și vopsiți o aripă, eu vă spun că ajungeți la niște costuri mult prea mari. Și toate astea pentru a evita o bordură, credeți că se merită? În cazul în care, mersi, în cazul în care, într-adevăr, mergem suficient de mult în față și luăm stânga maxim de volan, nu există absolut niciun risc să ne urcăm pe acea bordură. Vă garantez treaba asta. Dar dați-vă voie să învârtiți volanul într-un mod eficient. Nu-l învârtiți jumătate de cursă și cu puterea minții o să conducem mașina și cealaltă jumătate. Nu e așa. Degeaba ne dorim ca mașina să meargă într-un anumit mod dacă noi nu facem nimic concret cu mâinile pentru asta. Da? Asta a fost vis-a-vis de virajul stânga într-o intersecție. O să exemplific imediat și virajul dreapta. Dar din nou vă întreb, în cazul în care, circulând paralel cu cineva, două benzi care merg în același sens, cineva virează brusc și se urcă pe voi, o să vă speriați foarte tare și o să întrebați, dar ce se întâmplă? Că într-adevăr lucrul ăsta nu e normal. E, lucrul acesta îl faceți voi de fiecare dată în intersecție. Fiți conștienți de el și încercați să nu-l mai faceți. Eu am mai avut exemple de acest gen. Mulțumesc. Eu am mai avut exemple de acest gen pe drumurile cu o singură bandă, unde discutam despre situația în care cineva semnalizează stânga, dar de fapt se trage pe partea dreaptă de drum. Induceți în eroare pe ceilalți participanți la trafic. Cum adică tu mi-arăți că vrei să te duci în stânga, dar de fapt te poziționezi cu mașina pe partea dreaptă a drumului? Deci nu este normal. Oricare ar fi explicația în mintea voastră, treceți peste. Da? Imediat o să vă arăt și ce înseamnă virajul dreapta. Maniera asta. Ajungând în intersecția aceasta, mi-a venit și o altă idee, și anume ideea în care voi îi menajați pe cei din stânga și îi veți lovi pe cei din dreapta. Deci încercați să existe un echilibru între
marginile drumului vostru, între ghidajul pe care voi circulați, pentru că încercând să luăm pe larg aici pentru a proteja pe cei de pe interior, ne urcăm cumva pe cei din contrasens. Da? Mare atenție. Ok, de ce spun la dreapta prin stânga? Pentru că în această situație cei mai mulți dintre voi ați face stânga inițial și pe aia dreapta. Adică veți lua avânt, spun eu. Ceea ce nu e corect, pentru că nu tot timpul veți avea reflexul asigurării în oglindă. Deci automatismul acesta nu s-a creat încă pentru cei mai mulți dintre voi începători sau cei care nu aveți experiență. Și atunci n-aveți de ce să faceți stânga inițial ca după aia să trageți dreapta. Amintiți-vă atunci când am făcut parcarea cu spatele și vă povesteam cum se iese dintre două mașini parcate foarte aproape de noi. Avem obligația să mergem înainte, drept, până când oglinzile noastre trec de botul sau de spatele mașinii parcate lângă noi. Și atunci, din mers, vom reuși să învârtim de volan și să ieșim fără să zgâriem niciuna dintre ele și nici mașina noastră. Și atunci, același principiu ar fi și aici. Ne uităm unde, pe măsură ce mergem înainte, ne uităm unde e linia bordurii, unde se termină bordura, trecem, așteptăm să trecem cu oglinda de acea bordură și atunci o să virăm. Cam asta este regula. O să vă mai arăt încă o dată, vă exemplific și de data aceasta o să facem ca mine, fără să mai ne luăm avânt și să mergem în stânga inițial și apoi dreapta. Bun, aici încă un exemplu. Virajul dreapta în loc, nu-i nevoie să ne luăm avânt, îl putem face când oglinda noastră ajunge la bordură. Am virat maxim. Da, o să mă urc pe biciclist ca să-ți satisfacție dorința. Da, deci nu-i nevoie să ne luăm avânt, pentru că asta ar însemna să intrăm pe banda cealaltă sau să intrăm pe mașina care așteaptă la semafor, la intersecție, în intersecție. Și încă o dată, același viraj dreapta, fără avânt de data asta, important este să reducem viteza, ajungem cumva cu oglinda la colț și acum învârtim de volan. E nicio filozofie și nu e nevoie să, ca și cum am dat cu piatra, tragem mâna în spate și o aruncăm în față, nu așa, nu avem de ce să tragem stânga și după aia dreapta. Na, aceasta a fost problema despre care am vorbit cu voi astăzi și sper că am lămurit-o și sper că atunci când ieșiți data viitoare în trafic o să vă descurcați cu ajutorul videoului meu. Eu am fost Alex și până data viitoare vă doresc drumuri bune!